Alexandra cu CS și Nichi cu K. Da? Bună seara, dragi! Bună seara, dragi moși! Ce vânt vă duce pe la noi? Vă plac poveștile? Da! Da! M-ai speriat? Dar legendele... Îți place să sperii? Da! Și bine. mie. Dar legendele vă plac? Mie îmi plac legendele cu monștri. Ce eroi de legendă cunoașteți voi? 5 eroi de legendă. Să-i auzim. Jack Îngheț, Moș Crăciun, Iepurașul de Paște, Luna Mătăluță și Moș Martin. Nu Moș Martin. Moș Dințos. Nu. Moșul fără pensie. Moșine pe la gene. Moș Ene pe la gene? Da. Când el vine, ție lene. Da. De Greuceanu ați auzit? Nu. Nu. E unul care era greu. De Spider-Man ați auzit? Da. Da. Normal. Eu am auzit de Batman. De? De Batman. Bagman? Da. Omul pungă? Bagman? Nu. Omul liliac. Ah, Batman. Da. Ah, care sunt poveștile voastre preferate? Tu unde te uiți acolo? Se uită la reflectoare. La lună, să zicem. De lumine. Ia zi, care sunt poveștile voastre preferate? Mie-mi plac alea cu monștri. Mie-mi plac alea cu supereroi. Stai puțin, ea e o domnișoară, îți plac alea cu monștri? Da, câteodată. Să te sperie? Nu. Păi și atunci de ce-ți plac alea? Fiindcă așa îmi plac mie. Zi-mi un monstru care îți place. Ce monstru îți place ție cel mai mult? Fantomele. Ce... uite, voi copiii, voi vreți povești înainte de culcare, nu? Da. De ce? Mie-mi plac poveștile cu supereroi. Am înțeles, dar de ce? Pentru că ne adorme. Deci pe o poveste te adorme. Da. Deci de asta e bună, nu? Da, da. Poveștile sunt bune de culcat copiii. Da. Există Sau și de povești. bebeluși. Există și povești de trezit copiii. Nu! Nu pot dimineața să vin. A fost odată ca niciodată un ceas care a sunat și a zis hai la grădiniță. Nu? Păi eu sunt la școală, cum să fiu la grădiniță? Îi spuneam ei. Câți ani ai tu? 4. Ei, vezi ei la grădiniță? Eu am 5. Ție ți-aș fi zis hai la școală, te așteaptă grupa 0. Da. Cum începe o poveste? A fost odată ca niciodată, așa începe. Și cum se termină? Sfârșit. În povești trebuie să mai apară și o prințesă, nu? Da, o prințesă care, dacă e răpită de un zmeu, așa, o salvează un prinț. Și ajungem la tine. Ce prinț ai vrea să te salveze dacă ai fi o prințesă? Cine? Tudor. Au? Dar de ce? Poți să zic așa? Poți să zic tare acum? Da. Hai. Tudor. Tudor! Cine e Tudor? Vladimirescu? Nu! Doamne! Iubitul meu.
vrei să vină Tudor să te salveze? Cu un cal alb. Cu un cal alb? Tudor, cal alb, și te salvează pe tine prințesa Alexandra. Da? Mă apar și dragoni? Da, eu m-aș înfrunta cu 39 de dragoni cu o sabie de foc. 39 de dragoni? Da. De unde iei tu pe toți? Păi, îi adun pe toți de pe toate țările și de pe toate palaturile și mă fac cu toți. De ce întotdeauna dragonul o vrea pe prințesă? Pentru că vrea să o... Fii atent ce spui. Vrea să o pună într-o închisoare. Vrea să... O închide într-o închisoare. Păi ce are cu ea, săraca? Păi, vrea să se răzbune pentru că să nu știe prințul că a fost răpită. Păi și ce are cu biata fată? Păi... Ar putea să-i strice mașina prințului. Să-i nu-i dea de mâncare calului. Dar ce are cu biata fată? Are... Ascultăm, da? Că vrea să... Măi, iar fii atent ce spui. Că vrea să o închidă și... Așa. Și... Ea... Știi de ce vrea să o închidă? Nu știu. De ce vrea să o închidă pe prințesă? Pentru că vrea să fie soția lui. Cu forța? Da. Așa practică dragonul treburile? Da. Care e diferența dintre... Poți să te întreb, da? Da. Care e diferența între balauri și dragoni? Eu știu. Asta e diferența? Nu. Eu știu diferența. Hai să ne spună ea. Balaurii sunt... Cu 3 capete. Și dragonii sunt... Cu un capăt. Un capăt. Un capăt, restul este nesfârșit. Balaurii sunt dinozauri? Nu. Yeah. Și dinozaurii ce sunt? Am reptile. Și dragonii ce sunt? Reptile care pui pe foc, pur și simplu. Și care e diferența dintre reptilă și dragon? Reptila poate fi uneori mică. Cine a scris poveștile? Nu știu. Mihai Ionescu. Mihai Ionescu? Cine a scris cu fița roșie? Tot Mihai Ionescu. Ce e mai rău, de exemplu? Să dai de o vrăjitoare sau de un lup? De o vrăjitoare. De o vrăjitoare. Adică dacă dai un lup, dacă dai de un lup așa în pădure, nu prea ți-e frică, nu? Nu. Dacă dai de un lup și ai o sabie, îi poți da cât vrei, îi poți bătea cât vrei tu cu sabia. Dar dacă dai de o vrăjitoare... Poți să... Dacă ai o sabie... cumva. Dacă ai o sabie de foc, poți să o elimini. Pe vrăjitoare? Da. Deci totul stă în sabia de foc. Da. De unde iau sabia asta de foc? Pur și simplu, iei o sabie și... Și dau foc. Și iei un chibrit și... Îi dai foc. Și îi dai foc. Pur și simplu. Ce Dar așa poți greu? să faci, dacă poate te vrăjește. Ta-na-na-na. Ia zi tu. Știi să-mi spui povestea albă ca zăpada? Despre ce e vorba în această poveste? Despre un prinț pitici, albă ca zăpada, o vrăjitoare și atât. Și atât? Da. De ce a vrut vrăjitoarea să scape de albă? Albă că era mai drăguță decât vrăjitoarea. Cine era mai drăguță? Albă ca zăpada. Deci era frumoasă albă ca zăpada. Da. E bine să ai încredere dacă apare o babă și îți oferă un măr. Dar un măr de la frumos, strălucitor, crescut bine, de la țară zice că este. Da, și... E bine să iei mărul și să... Otrăvește pe albă ca zăpada. Deci e bine să iei mărul sau nu? Nu. E bine să ai încredere în oameni străini? Nu. Nu. De ce nu? Pentru că eu știu, poate fi o vrăjitoare și poate da vrajă pe acel măr și l-a trăvește și te poate adormi. Tu
Tu ce ai fi făcut dacă ai fi fost în locul Albei ca zăpada? Ai fugi. Ai fi fugit? Da. Eu dacă aș fi prințul, știi ce aș face? Te-ai măsurat cu ea, nu? Nu m-aș însura cu Albe ca zăpada, dar m-aș însura numai că dacă ar fi un balaur și un monstru cu păr foarte lung... L-ai duce la frizerie. Care este povestea care ție ți-a plăcut cel mai mult? Ce? Frumoasa adormită. Dacă era adormită, cum puteai să vezi dacă e frumoasă? Dacă ea stă cu capul în pernă tot timpul, cum să vezi dacă e frumoasă? Nu stă cu capul în Păi dacă e adormită? Cum e frumoasă? Eu n-am înțeles niciodată asta. Când s-a născut era drăguță și când a crescut era drăguță, dar... Când s-a născut era drăguță, când a crescut a adormit pe ea. Dormea pe ea. Da, dormea așa. Și am încercat pe așa și v-am spus povestea așa. Aplauze pentru Nichi și Alexandra. Azi am spus povești de adormit. Copiii care spun lucruri trăznite. Sunt Florian, săptămâna viitoare vă aștept aici. Vă salut. Voi copiii, voi vreți povești înainte de culcare, nu? Da, De ce? mie îmi plac poveștile cu supereroi. Am înțeles, dar de ce? Pentru că ne adorme. Nu am nevoie de pensie, mă gândesc să-i dau nepotului meu. Balaurii sunt Cu 3 capete. și dragonii sunt Cu capăt. un capăt. Cei născuți în Capricorn străiesc din joi până în august. Câți ani ai? Hai să-mi gândesc. Hai gândește. Hai că m-am gândit. Câți ani ai? 4 ani. Acum m-am gândit. Mami,